Vă salut, dragilor! Eu sunt Florin Dolha, pentru cei care nu mă cunosc. Astăzi aș dori să vă prezint proiectul Casei Recap, proiectul care îl vom face în localitatea Corpadia. Eu sunt Florin Dolha, membru fondator al Asociației Casei Recap. Astăzi doresc să vă prezint proiectul Casei Recap, proiectul acestei case de copii de tip familial pentru copii proveniți din sistemul de protecție socială. Am căutat și eu mult timp când am început acest proiect, acum câteva luni. Am căutat pe internet să mă informez, să văd. Am găsit foarte puține exemple și cele care le-am găsit nu aveau destule detalii ca să mă lămuresc ce ar trebui să cuprindă acest proiect, cum ar trebui să fie, dar documentându-mă mai mult, citind legile, discutând cu cei care sunt în măsură să stabilească exact, am reușit să finalizez acest proiect și aș vrea să vi-l prezint și vouă, poate pentru cei care aveți de gând să construiți, să faceți și voi un astfel de proiect, vă va fi de ajutor. Pentru toți cei care ne urmăresc și ne susțin ca și asociație, ne bucurăm să vi-l prezentăm, să-l împărtășim cu voi, să vedeți cât de frumos a ieșit și totodată acest proiect respectă legile, normativele în vigoare. A fost făcut în așa fel încât să putem funcționa legal acolo. După cum v-am spus, proiectul Casei Recap a fost făcut, plănuit, gândit în cadrul biroului de proiectare Prodolan Studio și dacă cineva are întrebări, poate să le pună în comentarii dacă v-a plăcut, dacă credeți că ați avea nevoie de anumite informații sau ați putea îmbunătăți. Aștept cu nerăbdare să-mi scrieți, să scrieți în comentarii și în măsura în care voi putea, vă voi răspunde. Haideți împreună să urmărim proiectul Casa Recap. Terenul a fost achiziționat anul trecut. Este în suprafață de 1119 metri pătrați. Are front la drum public și front la drum privat. Are toate utilitățile, mai puțin canalul, la parcelă sau aproape de parcelă, nu foarte departe, apă, curent, gaz, fibră optică, asfaltul până la parcelă. Este într-o zonă foarte frumoasă, pitorească. Pe acest teren s-a obținut un certificat de urbanism împreună cu avizele aferente. Urmează să depunem la autorizare proiectul. Am încercat ca acest proiect să fie, în primul rând, un proiect unde copiii să se simtă într-adevăr acasă, să fie într-adevăr o casă de tip familial, nu un centru de zi pentru copii sau un centru permanent pentru copii, ci să fie o casă. Dar totodată ne-am bătut de multe legi, multe aspecte ale legii în care legea nu este foarte clară, nu vorbește foarte clar despre casele de tip familial și atunci a trebuit să încadrăm această clădire ca și clădire de tip sanitară. Astfel ni s-au cerut condiții mai exigente, să spun așa, din punct de vedere al securității la incendiu, din punctul de vedere al Direcției de Sănătate Publică, dar credem că și acestea sunt spre folosul și spre binele celor care vor locui acolo, a copilașilor care vor locui acolo, asigurându-le condiții atât pe partea de siguranță la incendiu, cât și pe partea de sănătate publică. Credem că va fi un beneficiu pentru copilașii aceștia, creându-le un mediu plăcut și frumos. Dar totodată am încercat să menținem un cadru familial, un cadru în care copilașii să se simtă acasă. Nu într-un centru, nu într-o clădire sanitară, ci acasă. Când vor fi acolo să simtă că este casa lor. Drumul până la Corpadia este un drum foarte frumos, unde natura e plină de viață. Puteți vedea și în imaginile acestea, drumul spre Corpadia, plin de viață, plin de
bucurie și sperăm ca și în inimile copilașilor de fiecare dată când vor străbate drumul acesta să fie multă bucurie, multă viață. După cum se vede și în imaginea aceasta, la intrare în Corpadia, pe dreapta se face pe strada Tineretului și în capătul străzii este terenul. După cum vedem și aici, avem case construite pe strada aceasta. Noi suntem chiar în capătul străzii. Toate utilitățile sunt la marginea terenului și terenul este cadastrat, inclusiv drumul. Aici avem drumul public asfaltat până aici, de aici este drum public comunal neasfaltat și aici avem un drum privat care dă în drumul județean. Ca și situare pe teren, vedem că terenul în suprafață de 1119 metri pătrați are front la două drumuri, drumul public, după cum vă mai spuneam, care parțial este asfaltat, parțial neasfaltat, și un drum privat care dă în drumul județean. S-au creat 5 locuri de parcare, un loc de joacă unde va fi un leagăn, o hintă, o căsuță de copii, poate o groapă de nisip pentru copilași. Retragerile minime au fost de 5 metri către drum și în rest au rămas peste 12 metri pe fiecare latură. Regimul de înălțime al construcției este demisol, parter și etaj. Nu va depăși 6 metri față de cota 0 la cornișă și suprafața construită, amprenta la sol, este undeva la 200 de metri pătrați. Total desfășurat va fi undeva la 600 de metri pătrați aproximativ. La nivelul demisolului, compartimentarea este în felul următor. Avem o zonă de studiu, de hobby, unde vom crea o bibliotecă, un spațiu unde tinerii, copilașii vor putea studia, dar va fi și o zonă unde copiii se vor putea relaxa, poate vom avea activități, mai ales în sezonul ploios sau iarna. Este un spațiu destul de mare, aproximativ 70 de metri pătrați utili, unde copilașii pot să-și desfășoare mai multe activități. Are acces direct spre curtea interioară. Aici în dreapta avem un cabinet medical. După cum vedeți, cabinetul medical este dotat cu un spațiu pentru colectarea deșeurilor medicale periculoase. Este necesar acest spațiu, cei de la DSP l-au impus, la fel și boxa de curățenie cabinet medical. Mai avem un grup sanitar pentru aferent cabinetului medical, și totodată cabinetul medical are ieșire și spre exterior, spre curtea interioară. Avem două case de scări, după cum observați. La clădirile care depășesc regimul de înălțime parter trebuie încă o cale de evacuare, a doua cale de evacuare. În acest caz noi avem demisol, parter și etaj și mi s-a solicitat să avem două căi de evacuare conform legii în vigoare. Avem o cameră tehnică unde va fi centrala pe gaz, vom avea acumulatorii, partea electrică, tablourile, tot ce ține de partea tehnică a clădirii. Mai avem o pivniță cu o boxă de curățenie. În această pivniță vom avea spațiul pentru murături, pentru depozitare, ce mai e cazul pentru această clădire. Avem o baie care va deservi tot demisolul de 5,8 metri pătrați și mai avem o sală de sport de 22 de metri pătrați care, cu ajutorul lui Dumnezeu, va fi mobilată în așa fel încât copiii să poată să aibă activități fizice, să aibă și acel timp în care pot să aibă grijă și de corpul lor și de trupul lor, căci nu dorim în
această clădire să avem grijă doar de sufletul lor, ci dorim ca ei, ca și întreg, să crească, să se dezvolte. La nivelul parter avem un loc de luat masa, o zonă de zi, o bucătărie cu toate spațiile aferente ei, cele două case de scări, un birou, un dormitor supraveghetor, o baie, un grup sanitar și un hol de acces. Aș vrea să încep cu descrierea bucătăriei. Bucătăria mi-a dat multe bătăi de cap, fiindcă trebuie făcută la normele de clădire sanitară. În acest caz, după cum se poate și observa, vedeți că bucătăria are o grămadă de spații adiacente. Are un depozit pentru vesela curată, are un spălător veselă, un spațiu pentru prepararea legumelor și un depozit pentru legume, toate acestea separate, un spațiu pentru depozitare și preparare carne și ouă, fiind o clădire mai mică pot funcționa împreună în cazul acesta depozitarea și prepararea, și la fel și pentru pește. Avem un spațiu de depozitare și preparare. Mai avem un depozit pentru băuturi și un depozit pentru deșeurile menajere, care are acces direct spre exterior. După cum vedeți, aici sunt desenate și fluxuri, inclusiv căile de evacuare care ni s-au solicitat de la cei de la ISU, de la siguranța la incendiu. Totodată, dacă observați, nu este permis accesul printr-un spațiu ca să se ajungă la altul. De exemplu, dacă suntem în bucătărie și dorim să ajungem la deșeuri menajere, nu vom putea parcurge traseul acesta prin spațiul de preparare, legume, carne, ouă, va trebui să venim prin spațiul amenajat ca și hol acces. Totodată, mâncarea gătită nu se va intersecta cu vasele murdare. Pentru asta am făcut și o fereastră. Totodată copiii se pot învăța să își strângă masa singuri, astfel din zona de loc de luat masa vor putea să-și aducă vasele murdare, să le pune aici în zona de spălător veselă și astfel sunt implicați și ei în acest proces. În zona de loc de luat masa și zona de zi putem observa că sunt două mese de câte 8 persoane, o canapea cu 2 fotolii, un șemineu, în total având aproximativ 41 de metri pătrați. S-a realizat și un birou administrativ, de unde vom coordona și vom administra tot ceea ce ține de Casa Recap, de Asociația Casa Recap. Mai avem aici un dormitor supraveghetor cu baie proprie. Ne-am gândit să-l amplasăm la parter ca să-i conferim și o anumită intimitate celui care va supraveghea față de restul casei și totodată fiecare dormitor trebuie să aibă baia proprie. Mai avem un grup sanitar care va deservi pentru zona parterului și o boxă materiale de curățenie. Această boxă e în mod special pentru zona de bucătărie. Aici își vor ține partea de curățenie și este obligatorie. Mai avem un hol de acces de aproximativ 6 metri pătrați. Totodată mai avem o terasă acoperită și un balcon destul de generos care deservesc biroul, living-ul și bucătăria. Și de pe această terasă se poate coborî spre parcare, respectiv spre curtea interioară. La nivelul etajului avem 7 dormitoare, 7 băi, 2 case de scări, un spălător și un hol de acces. După cum am spus de la început, casa e făcută ca să poată găzdui un număr maxim de copilași, adică 12 copilași, câte 2 copilași în fiecare cameră și câte o baie la fiecare cameră. Astfel avem 6 dormitoare pentru copilași, plus dormitorul care trebuie să funcționeze ca și izolator în cazul în care copilașii se vor îmbolnăvi, să poată fi izolați de ceilalți, să nu îmbolnăvească pe ceilalți copilași.
După cum observați, fiecare dormitor are o suprafață, zic eu, generoasă, între 12 și 15-16 metri pătrați, băile minim 4 metri jumate, 4 metri jumate pătrați, și avem și un spălător unde vom pune mașinile de spălat și uscătoarele de haine. Am amplasat și 3 balcoane, nu neapărat pentru a ieși copilașii pe aceste balcoane, dar sunt și pentru acest lucru, cât pentru a acoperi zone de la parter, zona de intrare aici balconul de la parter care funcționează și ca o terasă și aici pentru a prelungi terasa de la parter. Pentru toate acestea am avut în vedere balustrăzi în așa fel încât să fie protejați copilașii. Ce nu am menționat la celelalte planuri este că tipul de pardosială cerut de cei de la ISU este de tip gresie sau piatră, deoarece se solicită prin normativ ca pardoseala să fie incombustibilă. Astfel nu se poate pune parchet. Tot aici la nivelul etajului avem o trapă de vizitare a podului. Podul este neamenajabil, va fi doar pentru urcarea în pod și întreținerea podului dacă e nevoie, dar podul este neamenajabil, nelocuibil. Ca și structură, clădirea va fi compusă din fundații din beton simplu, centuri, grinzi de beton armat, plăci din beton armat, scările din beton armat, inclusiv placa, planșeul peste ultimul etaj va fi din beton armat. Șarpanta se va realiza din lemn, iar țigla va fi din țiglă ceramică. Ca și zidărie am optat pentru BCA Ytong Thermo, la exterior de 30 de cm, iar la interior de 25 și de 15 cm, care va fi placat cu multipor de 15 cm. Pentru exterior am ales soluția aceasta cu BCA Ytong Thermo de 30 de cm plus multipor de 15 cm, considerând-o o variantă sustenabilă, o variantă care aproape atinge coeficienții unei case pasive și o variantă care este durabilă în timp. Trebuia să aleg între vată bazaltică și multipor, polistirenul fiind exclus din start de condiționările legii legate de siguranța la incendiu. Aș vrea să vă mai dau câteva detalii legate de casele de scări. Acestea, pe lângă că sunt necesare două căi de evacuare, acestea trebuie să fie perfect închise, cu ziduri cu rezistența potrivită la incendiu și treptele, contratreptele trebuie să fie de 15 pe 30 de centimetri. Bineînțeles, balustrăzi cu parapet de minim 90 de centimetri și, după cum am spus, casele de scări este obligatoriu să fie închise, altfel soluțiile pentru a desfumare vor fi destul de scumpe, mai ales pentru un astfel de imobil, o casă de tip familial. Ca și fațade, am încercat să rămânem la fațade cât mai simple, cât mai ușor de realizat și cât mai ușor de întreținut ulterior. Un aspect foarte important, de asta am și ales și multiporul. Ne-am dorit ca ulterior remedierile sau intervențiile ulterioare la clădire să fie cât mai puține. Am folosit tencuială decorativă. Pentru riflaje am folosit riflaje din aluminiu, iar pentru balustrăzi am folosit tablă perforată. Astfel, toate materialele acestea au un timp îndelungat în care nu au nevoie de mentenanță, de întreținere și se comportă bine în timp și la acțiunea mecanică din exterior. În continuare voi prezenta și câteva poze cu 3D-ul clădirii
câteva randări, un videoclip. Vă invit să lăsați în comentarii, să-mi spuneți dacă vă place, dacă aveți nelămuriri, puteți să mă întrebați în comentarii. Sper că am fost destul de explicit în videoclipul care l-am făcut. Sper că am putut să cuprind tot ceea ce aveți fiecare nevoie ca să înțelegeți despre acest proiect și ceea ce lipsește, aștept cu nerăbdare să mă întrebați în comentarii. Vă mulțumesc pentru vizionare!